Mi-a lipsit că am greșit finalul de joc nepermis. Și au fost 3 greșeli în același joc, care au costat meci. Am avut 2 goluri în față, am ei în inferioritate și am plus-o în la nivelul ăsta e nepermis, fără comentarii. În rest, jocul, ce pot să vă spun, a fost un joc disputat, s-a jucat pe muche de cuțit. Diferența între cei de la Suceava și noi a fost, ei au avut anumite faze care le fac foarte bine, multe lucruri am reușit să le analizăm, am beneficiat de un start într-o zi foarte bună, de un Fenici care e un câștig mare pentru ei. Din păcate, poarta nu ne-a ajutat deloc. Domnul Șerban a anunțat măsuri după meciul ăsta. Nu știu, asta e, cum să zic, eu știu ce am făcut până în minutul ăsta și mai ce să zic. Extremele chiar pot intra, nu știu, în combinație? Nu, cum să zic, asta e, ați văzut ce înseamnă o extremă la Suceava și ați văzut au avut și Galan, situații de asta, au avut și Cotingiu aici. Asta e situația, asta e valoarea lor. În alte, cum să zic, e clar. Extremele în ziua de joc extraordinar. Din păcate nu beneficiam. S-a văzut o dorință mare de victorie, dar e un al doilea eșec. Cât de repede crezi că își vor reveni cu moralul? Ei n-au acum să plângă, de ce să plângă? Ei știu una și bună, e pâinea lor în joc, trebuie să se bată pentru fiecare echipă, dacă ați văzut și celelalte meciuri, cum se dispută, cum zic, în jocurile pentru ultima parte, sunt foarte disputate. Aici e fără pardon. Cine stă în picioare, stă în picioare, cine nu poate, nu poate.